Da, cam despre asta este vorba, despre ceea ce vorbeam despre cultura în câmp. Deci cam așa am închis jur împrejur. Așa. Iar de deasupra am venit cu plasă de umbrire, ca să protejeze de arsura solară. Iar aici se creează pe timp de vară un efect seră foarte, foarte cald. Nu mai avem curenți reci care să ne facă probleme la plante. Deci asta este aici fac eu cultura în câmp. Extrem de mulțumit. Aici avem sârmele de palisare. Așa. Unde vin plântuțele legate. Nu se vede prea bine așa prin video. La ochiul liber e altceva. Ia uitați, totul îngrădit. Acum plasa am strâns-o ca să cadă zăpada când ninge, să nu mi-o rupă, ca să pot să o folosesc iarăși la primăvară, să nu mă mai chinui. Este foarte bun și de o piatră, de orice. Da. Aici am parii puși din 4 în 4 metri. Din 4 în 4 metri pentru că am avut, nu, din 5 în 5 metri, că am avut căpriori la 5 metri. Deci parii au undeva la 5 metri. Sunt băgați la 5 metri, că am avut căpriori la 5 metri. Neavând căpriori ca să-i lege solarul, să zicem așa, să întărească, am căpriori doar pe mijloc, pe cele două baze, dar am ancorat pe laterale stâlpii ca să nu tragă greutatea, să nu tragă parii, să-i adune să se strâmbe, și am ancorat pe margine cu chingă. Eu cred că e o investiție care o faci câțiva ani de zile, 10 ani, 10, 12, 13, 15 ani, nu mai ai probleme. Da, aici, cum v-am zis că i-am ancorat, se vede. Sunt poziționat într-o zonă foarte, foarte ok. Sunt pe marginea apei, de unde chiar fac și udarea direct din râu. Am un râu foarte, foarte bun aici lângă mine. Aici e serele. O suprafață undeva de o jumătate de hectar, mai am și în altă parte, în alt loc, câteva solare. Uite, aici sunt chingile care le-am ancorat. Am ancorat toți parii ca să nu se strângă la mijloc, neavând căpriori. Da. Și cam atât. Eu vă zic că e o chestie foarte bună. Deci foarte, foarte bună. Folia asta e extraordinară. Oprește tot curentul. Chiar dacă bate vântul, planta nu se mișcă. Pentru că vântul nu bate de sus în jos, vântul bate din lateral. Și atunci nu mai deranjează. Da. Cam asta e tot. Eu anul trecut am plantat aici pe 25 aprilie. Deci cu închidere pe 25 aprilie am avut curaj să plantez în câmp și am făcut
În luna august am ieșit cu gogoșari la vânzare, pe 15 august, și cu ardei capia. Deci, dacă îi aveam neîngrădiți, nu cred că ieșeam așa de repede, iar cultura am dus-o până la sfârșitul lui octombrie, aici. Eu stau într-o zonă de sud-est a Moldovei, mai exact în județul Bacău, unde temperaturile sunt scăzute pe timp de noapte. Hai, pisi, hai, pis, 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 pis. Hai, haide tu, hai, hai, pis, pis, pis. Hai, da, cam atât.